Bună, sunt Florin Mateescu și vreau să vorbim despre ce se întâmplă acum cu noi, ce se întâmplă cu noi tot la nivel planetar. Pentru că trăim cu toții evenimente de schimbare majoră, de schimbări la nivel planetar. Fiecare dintre noi simte că viața este de sub control, că lucrurile nu mai sunt sub control, că la nivelul întregii planete se produc o suită de evenimente neplăcute, nedorite, cauzatoare de suferință. Și e nevoie să înțelegem că așa cum există la nivelul individual naștere, viață și moarte, și la nivelul planetar se produce la fel. Întreaga societate are un punct de naștere, are un moment de existență și are și un final. Acest final este acum. Și nu este vorba de un final pe care l-am putea vedea neapărat dureros, sau pe care l-am putea vedea ca finalul întregii vieți de pe întreaga planetă. Este vorba de finalul unei lumi și începutul unei alte lumi. Este vorba de procese pe care planeta le face oricum, indiferent dacă noi suntem sau nu în acord cu ea, indiferent dacă noi reușim să facem schimbarea noi sau nu. Este alegerea noastră ceea ce facem, este alegerea noastră ceea ce se întâmplă în viața fiecăruia, dar este bine să înțelegem că la nivel planetar lucrurile deja au apucat pe parcursul evoluției și încă din luna ianuarie cele două planuri ale existenței pe care le parcurgem, binele și rău, au început să se separe vizibil. Acesta este motivul pentru care în ultima perioadă fiecare dintre noi traversează în mod galopant o suită de evenimente și în viața fiecăruia vin în mod repetitiv situații pe care le avem de învățat. Ne confruntăm cu multe dureri, cu lipsuri, cu frustrări, cu furii, cu neputințe, cu multe trăiri care ne dor și cărora de multe ori nu știm cum să le facem față. Se întâmplă tuturor. Avem stări de oboseală, avem stări de dureri de cap, de lipsă de vitalitate, de adinamism, de lipsă de speranță, de lipsă de sens. Ne gândim că nu are sens ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Și încercăm cu toate acestea să ne agățăm de niște șabloane existențiale, de programul fiecărei zile, un program creat de sistemul social în care ne manifestăm și care ne dă iluzia că trăim. Dar repetăm în fiecare zi aceleași șabloane, aceleași gesturi, pierzând identitatea zilelor, pierzând identitatea vieții noastre și crezând că asta este viața și că trăim. În realitate, ne apropiem de finalul acestei lumi cu pași mari și repezi și ține de noi să putem să mergem mai departe, să putem să continuăm existența într-o lume total altfel decât cea care a fost până acum. Am stat mult pe gânduri dacă să transmit acest mesaj. Cu siguranță e dureros să se afle astfel de informații din punctul de vedere al celui care crede că finalul înseamnă moartea. Pe de altă parte, este necesar să se transmită, pentru că
nu înseamnă doar final, înseamnă și un nou început. Înseamnă un nou început dacă noi îl vrem și înseamnă un nou început pentru cei care îl doresc. Varianta că vine cineva și ne ia de mână și ne trece dincolo este poveste. N-are niciun fundament real și nu funcționează, nu are program să funcționeze varianta aceasta. De aceea m-am decis să transmit aceste informații, să vă vorbesc despre ce se întâmplă și ce putem să facem, ce este necesar să facem. Dar este foarte clar că facem ceea ce alegem să facem. Și asta ține de fiecare dintre noi. Pentru că fiecare alege doar pentru el însuși. Nimeni nu alege pentru altcineva, nimeni nu poate să predea problemele personale al cuiva, fiecare le traversează singur și fiecare își urmează singur calea către propria devenire. Acestea fiind spuse, nu pot decât să vă spun că decizia mea și a unui grup de oameni absolut deosebiți este să ne străduim să vă transmitem toate aceste informații. Depinde de fiecare cum le primește și ce alege să facă mai departe. Nu pot decât să lansez acest apel către sufletul fiecăruia dintre cei care vrea să-și continue drumul evolutiv, să înceapă să o facă. Noi vom organiza și conferințe, și seminare, și ateliere de lucru, și cursuri. Nivelele de informare vor fi din ce în ce mai dificile, mai ample. Fiecare poate să vină până acolo unde simte sufletul lui. Este o sămânță pusă care va rodi. Și fiecare alege cât vrea să afle din informație, cât are nevoie, dar ceea ce e dorința din sufletul nostru este să fim cât mai mulți care facem pașii de trezire pentru a ieși din iluzia unei lumi care moare. Vă mulțumesc și vă invit să fim împreună mai departe.